Bună, eu sunt Tania și astăzi o să vă arăt chestii cu prindătoarele de păr. Cred că eu știu doar una, dar o să mai chem pe cineva, dacă mai știe el cu Ok, am înțeles. Înainte să începem, înainte să dați un like, un share, un subscribe, plus un apel. Înainte să mă împrietenesc cu butonul de subscribe și cu cel de clopoțel. Acestea am spuse? Hai să începem. Avem nevoie de un elastic de o circulare și alt elastic tot de altă circulare, numai că eu doar pe astea două le-am găsit. Da. Și cu astea două elastice trebuie neapărat să fie egale. Nu chiar neapărat, dar mă rog, să fie egale. Am înțeles. No. Și unul, oricare dintre ele două, unul îl bagi în celălalt, așa, și o parte o bagi în cealaltă parte. Și după aia le tragi. Cam așa ar trebui să vă iasă, ca și o fundiță. Știi și eu cum să fac fundițe. Chiar stă bine. Nu zic că vă stă bine. Probabil că să-mi fac o agrafă. Ia. Nu știu, mă rog. Hai. Na. Și vă luați o parte, o băgați în mână. Știți și voi, bla bla bla, așa. Și acum aveți cătușe pentru cei care se joacă hoții și polițiști la școală, cum ne jucam noi. Și acum nu ne mai jucăm pentru că este coronavirus. Na, succes la examen pentru cei din clasa 8-a sau nu, mă rog. Nu contează. Succes! Da, și aveți cătușe. Ați mai chem pe încă cineva să văd dacă mai știe. Tudor! Da, nu cred că mă aude. Păi, cam acesta a fost episodul. Nu uitați să dați și voi un like și să subscribe pentru viitor. Acestea au fost spuse. Pa!